Bună dimineața și bun găsit! Mă bucur să ne vedem în a doua săptămână de webinar despre Network Pro Academy și cum poți să construiești un venit lucrând fully remote de acasă, alături de minunea ta sau pe lângă obligațiile pe care le ai deja. Permitem să partajez și ecranul meu, pentru că vreau să vezi ce ți-am pregătit și vreau să fii alături de noi în următoarele câteva zeci de minute, iar la final vom avea și o, o secțiune de întrebări și răspunsuri. Hai să colaborăm, este tema subiectului de astăzi. Este un webinar în care mamele își recâștigă puterea, în care mamele își dau seama că pot face mai mult pentru ele, pentru cei dragi și pentru cariera lor. Fie că alegi să te alături sau nu astăzi, pleci câștigată de aici. Pentru că vom crea în curând un grup de WhatsApp în care mamele se pot conecta, pot povesti despre provocările lor, despre întrebările pe care le au legate de carieră, de creșterea lor, de activități, de copii și așa mai departe. Dăm voie să mă prezint, vreau să mă cunoști puțin. Numele meu este Oana Epure, am 31 de ani, sunt o femeie puternică, dar foarte emotivă înainte de a avea și alte roluri. Și cred cu tărie că înainte de a fi orice altceva, e important să știm cine suntem noi ca ființă, ca persoană. Eu sunt din Buzău, dar locuiesc în UK de 8 ani și jumătate. Am două fetițe, Amalia de 5 ani și jumătate și Evelin de 2 ani și jumătate. Iar ca și carieră am terminat facultatea de sociologie și asistență socială, însă nu am profesat pentru că la 2 zile după ce am absolvit facultatea, zburam către Anglia și nu aveam biletul de întors. Aici în Anglia am lucrat ca și ospătar, ca și manager de restaurant, ca și visual merchandiser pentru H&M, iar în 2019 o aveam doar pe Amalia, avea 10 luni, mă întorsesem la muncă de 2 luni, însă am vrut mai mult. Am vrut mai mult pe parte de venit, mi-am dorit să câștig extra pe lângă jobul pe care îl aveam de luni până vineri de la 7 la 4, așa că am ales o carieră în marketing afiliat, deși nu știam nimic despre marketing, nu aveam experiență în domeniul acesta, însă am pornit odată cu un curs de formare profesională de 3 luni de zile. În primele 90 de zile în care eu am început activitatea, am avut parte de un training gratuit despre tot ce înseamnă marketing afiliat. Ei bine, vreau să te întreb și pe tine astăzi, tu de ce ești aici? Ce dorință ai tu? Ce propui să se întâmple în viitorul apropiat, dat fiind că astăzi ești aici alături de noi? Vreau să vedem care este pălăria ta. Poate te regăsești sau poate nu în aceste situații pe care eu le-am evidențiat aici, însă de cele mai multe ori noi discutăm cu proaspăt mămici. Bineînțeles că te bucuri de cea mai frumoasă perioadă, este o schimbare în viața ta, ai devenit mamă, felicitări din suflet pentru asta. Poate te gândești la ideea de a construi un venit lucrând de acasă în timp ce îți crești minunea, deoarece știm cu toții că în Anglia concediul de creștere copil este plătit doar 9 luni, iar apoi este decizia ta dacă vrei să rămâi acasă nefiind plătită sau vrei să te întorci la locul de muncă. Și eu cred că e un moment bun să începi să construiești ceva, pentru că atunci când va veni timpul să te întorci la locul de muncă, să nu o faci. Poate ești într-o altă situație în momentul ăsta și concediul de creștere s-a încheiat, poate te-ai întors la locul de muncă clasic, te duci la muncă de luni până vineri, copilul este la creșă sau la grădiniță, te simți obosită, simți că ai un venit stabil, dar nu ai timpul pe care ai vrea să-l ai pentru a face alte activități împreună cu familia ta, poate nu ai flexibilitate, poate ai doar acele 28 de zile de concediu pe an și nu poți să faci altceva, dacă copilul tău nu se simte bine, nu poți să-ți iei liber, poate asta e situația ta, iar dacă nu, vreau să zic că indiferent care este acum situația ta,
cu siguranță oportunitatea poate fi și pentru tine, pentru că în comunitate avem educatoare, avem profesoare, avem persoane cu business clasic, fotografi, persoane care și-au dorit să se dezvolte din punct de vedere personal și-au dorit să facă parte dintr-o comunitate și-au dorit libertate financiară și-au dorit să-și pună bazele propriei afaceri, dar nu și-au permis să investească într-o afacere clasică și atunci, cu siguranță, marketing afiliat poate fi o opțiune pentru tine. Nu sunt singură astăzi, sunt împreună cu Ștefania. Ea este invitata mea, vreau să o cunoști puțin. Este în UK și ea. Este mămică de o minune, este soție, o are pe Liz, cățelușa lor și de curând are și o pisicuță. Și Ștefania ne spune chiar aici, mi-a plăcut tare mult, cum a zis, sigur ai auzit și tu de sectorul de social media, de branding personal, leadership, marketing. Tot ce am învățat aici a folosit și o experiență în plus pe care ea a pus în CV-ul ei. Totul a fost gratuit, nu plătești nimic pentru training, pentru programele de curs pe care le primești în companie. Tot ce a avut nevoie a fost de curiozitatea de a cunoaște mai mult, să-și dea șansa de a ieși din zona de confort și din ce e normal să facem, da? Și dictat în mare parte de societate. E normal ca societatea să nu te vrea lucrând de acasă pentru tine. Bun venit, Ștefi! Mulțumesc tare mult că ai acceptat să ne împărtășești un pic din povestea ta astăzi și vrem să te auzim. De ce network marketing? Spune-ne mai mult. Salutare, Oana! Salutare tuturor! Mulțumesc tare mult că mi-ai dat oportunitatea să fiu astăzi aici alături de voi. Eu am ales network marketing în primul rând pentru flexibilitate, pentru că mi-am dorit, fetița mea având doar un an și puțin când mi-ai prezentat tu oportunitatea, mi-am dorit să pot fi lângă ea în orice moment, să nu trebuiască să-mi iau concediu când este bolnăvioară, pentru că era bolnăvioară mai mereu. Și mi-a plăcut tare mult chestia asta cu flexibilitate și faptul că mă pot organiza cum vreau eu. Mulțumim tare mult. Ai avut frici la început de drum? Știai tot ce presupune network marketing? Cum a fost? Am avut extrem de multe frici, mai ales să vorbesc în public, asta cred că a fost frica cea mai mare. Dar alături de comunitatea voastră, a noastră, mi-a fost foarte ușor să trec peste. Am văzut foarte multe exemple de femei care au plecat de la o persoană foarte timidă și au ajuns să vorbească în fața a mii de oameni. Deci mi-a plăcut tare mult chestia asta și chiar mă bucur că mi-ați dat și mie curaj. Și încă o frică a fost că nu o să mă descurc, că nu o să știu ce să fac, dar sincer avem parte de atât de multe traininguri și atât de multe informații încât chiar este imposibil să nu știi ce să faci în acest domeniu. Și ce vreau să te mai întreb, să ne mai povestești, știu că nu aveai experiență atunci când ai zis, da, ok, o să vreau să dau o șansă acestui tip de job. Cum te-a ajutat pe tine cursul de formare de 4 săptămâni? Da, nu aveam experiență deloc. Cursul de 4 săptămâni m-a ajutat să-mi dau seama despre ce este vorba în social media, ce trebuie mai exact să faci ca să atragi oamenii alături de tine, cum să fii un lider, pentru că nu știam cum să fiu nici măcar lider, cum să vorbești, absolut tot ce presupune network marketing te învață în acest curs de 4 săptămâni, deși sunt doar 4 săptămâni și nu îți vine să crezi că în doar 4 sesiuni înveți toate aceste lucruri, dar da, este adevărat, chiar le înveți și eu, sincer, încă am diploma de la curs și mi-a trecut-o și în CV acolo și sigur mă va ajuta și în viitor dacă voi avea nevoie vreodată. Cu siguranță, da. Mulțumim tare mult că ai fost alături și că te-ai rupt așa din timp să împărtășești cu noi. Și da, într-adevăr, e greu să vii în fața unor oameni pe care nu-i cunoști, chiar dacă ei nu sunt prezenți aici, dar văd înregistrarea, e greu să vii și să spui așa din viață personală, din motivele care te-au determinat să iei o decizie. Iar eu cred că, da, cursul de 4 săptămâni te poate ajuta să te formezi, însă este un proces continuu. Da, mami.
E un proces continuu învățăm, aplicăm, ne dezvoltăm, investim în noi și cu siguranță asta poate să-ți aducă creșterea. Da, Da, mami, și da, chiar știți. vreau să spun mămicilor care sunt sceptice și ar vrea totuși să dea o șansă acestui domeniu, că totul aici este complet gratuit, primiți diplomă, primiți informațiile, aveți sprijin din partea comunității și chiar vă invit să vă dați să aveți curiozitatea de a încerca un domeniu nou, să nu vă fie frică, pentru că aici poate găsiți fix ceea ce aveați nevoie, fix ceea ce căutați. Mulțumesc tare mult, mulțumesc tare mult, Mulțumesc eu. Cristi. Hai să vedem cine suntem noi. Poate nu ne cunoști. E bine, Forever Living Products este un partener stabil, un partener de încredere pe piață de 45 de ani. A început cu viziunea unei vieți mai bune prin prisma unei sănătăți mai bune. A fost fondată în America în 1978, însă astăzi, în 2024, activăm cu succes în 165 de țări, iar aici vreau să spun că fie că tu locuiești în Italia, în Spania, în România, în Anglia, în Germania, în Cipru, poți dezvolta această afacere din confortul casei tale și poți să te ramifici cu o franciză de business în 165 de țări. Activăm pe piața de sănătate și wellness, o piață de mii de miliarde de dolari și premiată constant pentru programele de training și susținere ale colaboratorilor. Forever este lider mondial pe piață la produsele în bază de aloe vera. Este singura companie din lume integrată vertical, iar secretul care stă la baza succesului în Forever este foarte simplu. Se rezumă la planta de aloe vera. Ce vreau să zic despre Forever? Ei bine, Forever are plantații proprii în Republica Dominicană. Acolo crește planta de aloe vera, iar manual oamenii o recoltează, apoi este transportată la fabrică, unde, printr-un proces patentat unic, pe care nicio altă companie din marketing afiliat nu o poate folosi, Forever stabilizează gelul de aloe vera, îl trece prin mai multe procese de laborator, da? Este verificat constant, iar produsele nu sunt testate pe animale, sunt produse halal, sunt produse gluten-free, sunt produse vegetariene sau vegane și cu siguranță asta face diferența atunci când ajunge la consumator. Este un produs din ingredient natural, fie că vorbim de gama de suplimente alimentare, gama de îngrijire a pielii, gama de îngrijire personală. Atunci când Rexmon a creat compania Forever Living Products, știa că nu e în interesul acesteia să se bazeze pe terți furnizori în ceea ce privește plantațiile de aloe și procesul de producție, astfel că Forever nu cumpără ingrediente de la alte companii, ci toate sunt făcute în laboratoarele proprii. Ok, m-ai cunoscut pe mine, ai cunoscut-o pe Ștefi, ai aflat cine suntem noi. Vreau să zic cum poți să dezvolți și tu afacerea, pentru că sunt doar 4 pași simpli pe care tu înveți să-i faci, apoi înveți echipa să facă aceiași pași. În primul rând, folosește produsele. Fii tu cel mai bun consumator din structura ta, iar aici mă refer la a fi deschisă, să schimbi câteva produse din igiena personală a ta și a familiei tale. Oricum vei merge la magazin și vei cumpăra pastă de dinți, săpun, gel de duș, șampon, vei cumpăra o vitamina C, este sezonul în care cu toții la un moment dat mai captăm un virus și o vitamina C e importantă să fie în casă acolo. Așa că schimbă câteva produse, testează-le, miroase-le, vezi tu ce beneficii au pe pielea ta și de acolo pornește călătoria. Următorul pas este să împărtășești celor din jur ce experiențe ai tu cu produsele, ce beneficii ai simțit tu cu produsele, familia ta, cunoscuții, poți da mai departe partea de beneficii și acesta e al doilea pas. Al treilea pas, dacă îți dorești mai mult, ei bine, să știi că poți să lansezi afacerea ta prin a da și altor persoane oportunitatea de a dezvolta afacerea. Poți crea propria echipă pe care vei învăța să o trăinuiești
cu care vei învăța să lucrezi și, bineînțeles, pasul 4, vei ajuta structura ta să facă aceleași 3 lucruri pe care și tu le-ai făcut folosind ciclul simplu de dezvoltare al afacerii. Să folosească produsele, să le recomande și să-și lanseze afacerea, în ultimul rând să-și ajute structura să facă același lucru. Cum suntem plătiți? Ei bine, avem două tipuri de venit, venitul activ și venitul pasiv. În coloana din stânga, dacă doar îți dorești un venit extra de 200-400 de euro pe lună, poți să faci recomandarea către consumatori, să folosești tu produsele și să le recomanzi mai departe, ai între 5 și 48% profit din partea de vânzare. Dacă îți dorești să devii lider de echipă, să-ți construiești propria echipă cu care să lucrezi, cu care să te dezvolți și la rândul lor persoanele acestea să aibă câștig, atunci ne uităm la sume între 900 și 2000 de euro pe lună, pentru că ai un procent de între 8 și 43% din recrutare. Nu în ultimul rând, să știi că poți fi liberă, poți fi dezvoltator de afacere și poți avea în structura ta atât persoane care recomandă produsele, cât și lider de echipă și atunci veniturile pot fi între 2000 și 20.000 de euro pe lună. Ce vreau să spun despre aceste sume este că ele sunt orientative și nu sunt promisiuni de câștig. Aceste sume sunt calculate conform planului de marketing și conform bonusului pe care tu îl poți câștiga în funcție de performanța ta. Ce primești dacă începe astăzi? Ei bine, m-am gândit la un kit de bun venit, așa că dacă alegi să-ți faci înscrierea în echipă astăzi, primești cadou din partea mea un lip și un scrub pe care să le folosești, să le testezi, să le miroși și, bineînțeles, dacă îți plac să le dai mai departe, primești cont gratuit pe platforma de training a echipei numărul 1 din România, primești instrumente predefinite pentru a genera extra venit, pentru a genera un venit imediat, mentorare de 1 la 1 cu mine, primești 4 sesiuni de startup training și 12 sesiuni de mentorare din programul de la zero la antreprenor. Noi suntem la sesiunea 5 din 12, săptămâna viitoare va avea loc sesiunea 6 din 12, însă toate aceste sesiuni sunt înregistrate și le vei primi automat la înscriere. Cu siguranță sună frumos, dar ai întrebările tale. Ce vreau eu să îți zic aici, hoții de curaj sunt acele persoane, gânduri, situații care te pot face să spui că nu e și pentru tine. În primul rând, poate te gândești ce o să zic apropiații, dacă o să te judece, dacă nu o să te încurajeze. Eu sunt de părere că nu este despre cine cunoști acum, ci este despre cine vrei să cunoști, pe cine vrei să cunoști, cu cine vrei să te înconjori. Poate ai auzit lucruri negative despre industria de marketing afiliat și este în regulă să fie așa. În fiecare domeniu sunt profesioniști și neprofesioniști și ce vreau eu să zic e că până când nu vei intra într-o echipă, să vezi care este sistemul de training, cum îți sunt colegii, cum sunt partenerii, nu vei ști cu adevărat pe pielea ta cum funcționează această industrie. Poate te gândești că dacă nu vei reuși, o să fii dezamăgită și eu vreau să zic ceva, să nu te iei prea în serios, pentru că nu e vorba despre a fi ca la școală, da? Nu vrei să iei nota 10 mereu, vrei să înveți, vrei să ai lecții din ceea ce înveți și eu cred că totul vine pe parcurs și profesionalismul se va dezvolta odată cu creșterea ta. Poate ai mai încercat, dar ai eșuat cu succes. Vreau să te felicit că totuși ai încercat și sunt de părere că fiecare franciză de business în marketing afiliat este diferită și mai ales fiecare echipă lucrează diferit. Așa că dacă tu simți să rezonezi cu noi, poți să dai o șansă. Unde o să-mi găsesc primii clienți sau primii parteneri? Noi avem instrumentele predefinite pe care fiecare om nou le primește
Avem traininguri făcute strict pe partea de recomandare de produse, cât traininguri și pe partea de afacere, așa că lasă asta pe mâna mea, pe mâna noastră. Doar vină cu încredere pentru că nu despre unde îți găsești primii clienți sau parteneri este vorba. Dar ultima obiecție cu care noi ne mai întâlnim este nu am bani de investit. Vreau să zic că nu plătești nicio taxă de înscriere, nu plătești nicio taxă de administrare. Forever nu își dorește ca tu să intri în afacere și să plătești. Forever își dorește să intri în afacere ca să câștigi, iar singurul lucru pe care tu l-ai de făcut, și o să discutăm imediat în sesiunea de Q&A despre asta, este să realizezi procesul de înscriere care implică să-ți iei câteva produse. Aici vreau să-ți las un video cu managerii echipei noastre. Suntem 48 de manageri și 6500 de membri în echipa numărul 1 din România. Vreau să te las să ne cunoști, după care pornim în sesiunea de Q&A. Felicitări! Tocmai ai început o călătorie extraordinară care îți poate schimba viața. Sunt peste 10 milioane de oameni care au făcut această alegere. Iar tu ai ales să faci parte din echipa numărul 1 din România. O echipă efervescentă și gata să te susțină în fiecare moment. Ești entuziasmat, dar în același timp emoționat? Poate ești sceptic, poate ai îndoieli. În ce te-ai băgat? Posibil să fi auzit o grămadă de preconcepții despre această industrie. Poate nu ești sigur în privința network marketingului. Ce-ți vor spune prietenii? Te vor evita? Familia ta o să creadă că ai nebunit? Cum vei reuși în acest domeniu? Și unde vei găsi persoane interesate să cumpere aceste produse sau chiar această afacere? Aceste gânduri sunt firești. Le avem mereu în fața unui nou început. Eu le-am avut. Și eu le-am avut. Fiecare dintre noi le-am avut. Acum uite-le, cel mai important lucru în succesul tău alături de Forever este atitudinea. Este singurul lucru asupra căruia deții controlul complet. E despre a putea zâmbi când cineva spune nu. E despre a-ți dori să încerci din nou și din nou când lucrurile nu merg fix așa cum tu ți-ai dori. E despre a vedea provocările ca pe etape în drumul tău spre succes, nu ca obstacole. Noi suntem astfel de oameni. Aceasta este echipa căreia te-ai alăturat. Am creat cel mai simplu și eficient sistem de lucru care să te ajute să ai succes. Îți punem la dispoziție tot ce ai nevoie ca să înveți pas cu pas cum să-ți dezvolți o afacere stabilă. Platformă de training, ustensile predefinite, întâlniri online și offline. Evenimente, dezvoltare personală, mentorare cu lideri de top. De aceea, viața pe care ți-o dorești este mai aproape azi decât a fost ieri. Tocmai ai făcut primul pas. Aici începe noua ta poveste, așadar, cum continuă ea? Depinde de tine. Ești pregătit să-ți transformi viața într-o poveste care merită spusă? O poveste pe care oamenii își vor dori să o audă și chiar să o urmeze. Pentru că, dacă te-ai hotărât să ai succes, nu ai fi putut alege un loc mai bun. Și nu ai fi putut alege o echipă mai bună. Îți vei dezvolta propria afacere, dar niciodată nu vei fi singur. Suntem aici să te susținem la fiecare pas. Să te inspirăm și îți promitem să nu îți cerem să faci nimic din ceea ce noi nu am făcut. Te vom ridica de fiecare dată când cazi. Și îți vom recunoaște fiecare realizare. Vom sărbători împreună fiecare succes. Și ne vom distra în timp ce îți vei îndeplini fiecare obiectiv. Bine ai venit! Bine ai venit! Bine ai venit! Bun venit! Mă bucur tare mult să spun astăzi bun venit în echipa numărul 1 din România. Sunt Georgiana Stroie și reprezint cu mândrie echipa numărul 1 din România. Împreună cu managerii echipei, oamenii pe care tocmai ai cunoscut, oameni frumoși, oameni entuziasmați, oameni bravi, oameni efervescenți, oameni gata să te ajute în fiecare moment, am construit pentru tine un frumos care ai ales să fii parte din această echipă, o autostradă cu 6 benzi, o autostradă care să te ducă mai aproape de visul tău, mai aproape de acea viață uimitoare pe care meriți să o trăiești.
Îți spun astăzi bun venit și abia aștept să te văd parte din echipa noastră. Te felicit! Vă mulțumesc tare, tare mult că ați fost astăzi alături de mine și pornim imediat în sesiunea de Q&A. Vă îmbrățișez!